Salutare și bine v-ai găsit la un nou episod. Astăzi vom face un opening destul, cel mai mare opening de pe Let's Go. Nu o să vă așteptăm. Nu o să vă așteptăm. Cât Gold Dice Potion am strâns. Și sunteți, o să fiți uimitori. 1,448 ca de dinaștri. Și o să deschide pe toate. Și o să te doieze videoclipul ăsta, că nu mă îndoiesc. Nu știu, mult o să doieze. Așa că hai să începem. Și o să le deschid pe fiecare până le termin. Da, multe eu. Deci le pun pe toate. Și s-a băgat un event așa cu ore 10 plac. Deci avem multi și o să mai bag din ăsta. Ca să fie treabă. Așa că chiar nu vă așteptați la videoclipul ăsta, că o să videoeze ceva pe video aici. Deci da. Nu știu ca e maximum. Dacă e ceva maxim. Decât cred că la fructe. Stai că mi-e cald aici în bluze. La maiu. Așa, revenind. Pare că tușiți astea. Poate și voi tușiți. În timp ce puteți la acest video. Eu bolant. Copii, până termin eu aici. Eu m-am zis că îmi pasă că joace, bă, dar acum ce bă, mă mai credeți acum? Stai că băgai odată minul. Acum avem câteva. $25. Numai 50. Ce vedeți voi aici? Hai să le termin astea. Începem în câteva minute. În 3, în 2, în 1. Hai să vedem ce facem. Adică, da. Cred că va da videoclipul ăsta într-o oră. Eu v-am zis la început, deci da. Și hai mă, pe până le deschid de ce nu. Sincer, cred că o să face și o parte. Sincer, pentru că n-am timp. Face jumate, 5 de minute. Dacă se fac 5 de minute, o să oprim și data viitoare, dacă nu termin, la fel, câte 5 de minute. Doar mai mă lasă. Dacă e după o oră, 2, mai mă lasă. Bine, dacă se face o oră de la videoclipul ăsta, nu o să mă mai lasă. Și nu trebuie să vedea. Cred că până la 1000 de schimbe. Depinde. Cred că 4 episoade cred că fac. Sincer.
Tehniza, Fanta! De când nu mai am dat. Ia asta să-mi pun. Deci am gândit noi pe. Sincer, eu am de aici. A băgat toate. Ce să mai zic? Nu mai și de duc. Eu v-am zis că, uite, dacă nu mă cădeți, uite, super la event. Te activează odată la oră, două. Iar dacă mai facem cu un episod salaționat Boltac, chiar o să fie azi o zi bună pentru voi, dar și pentru voi. Eu am terminat ăsta, deci dacă intrați pe ăsta, pe... cum se numește, pe CSGO pe Roblox, aici o să, aici sunt doar 5, uite, și o să coste doar 500k, deci nu o să coste mult, 500k. Cei care sunt la început, da, cred că asta sigur e, că dacă nu e, na, eu deja am terminat, deci na. Hai să continui. Mai facem upgrade-ul, nu? Cred că o să facem multe upgrade-uri pe episodul ăsta. Cred că fac mâine, dar eu chiar promit, nu o să mai fac istoricuri. Promit. Dar dacă uit, ai. Sincer. Aici a fost 20 sau 25 de din ăștia, de gaming alea legendare. Așa e. Nu scuzați-mă, dar așa e. Că nu mai e Halloween, nu? Momentul să-mi dă. Fac arată mai bine, fără ne dă pe gratis. Și mă doi să ne dea, că nici m-am ținut minte. N-am mai jucat de mult. Poate mâine, nu când o să terminăm aceste Gold 12. După 2 zile, o să vină un episod în care fac eu. O să mă joc pe simulatorul meu. Da, deci o să mă aștepte un videoclip, dar nu acum. Și mai stâng, adică cred că în Revelio. Nu numai pe Revelio. După Revelio. Nu promit. E că o să stâng peste 500 de gol de 12. Cred că să facă cu videoclip, la fel ca asta. De Revelio. E un chiar de Revelio. După Revelio, pe 1 ianuarie. Da, nu o să editez următoare episoade. Deci, nu o să editez, așa că nu vă supărați pe mine. O să nu s-a editat. O să rămân așa până o să mă pricep eu, până o să fac, nu o să fac tutorial, până o să vă dau un tutorial. Am deocamdată o acasă mică. Stai să, scuzați-mă, dar trebuie să mă uit puțin la ceva. La Bakers. Dacă te terminai cu ăsta. Da, îl terminai. Mă n-aduce aminte. Acolo o să fie rău. Deja aproape, deja mai
499. Voi vă dați în următoare 3 sau 4. În următoare 4-3 episoade. Cât o să stăg aici? Mamă, și am bezuisă și pot să fac. Pot și eu. Pot și ele. Știu ce vreau să fac. Asta mă vreau să fac. Să aibă punct. Mai era cu asta. Este că mă uită puțin la videoclip. Următorul 5. 10 minute, ok? Dar un pic. Eu du aici. Frate, până fac 50 de minute. Cred că o să fie pe acolo chestia de golden. Hai să mă uit aici. Cred că nu o să termin asta. Doamne, pentru că e cu locul ăsta exact. Mai dă 11. Și dacă nu se 5 de minute, eu trebuie să fii rapid cu boltăul, adică nu cu boltăul, doamne, cu reacționarea boltă. Bă! Păi nu. Mamă, odată am văzut că putea să pice, am auzit, putea să pice super și băcăne. Da, cu prietenul meu, cu prietenul meu. Băi, am zis și m-a căzut, bă, din prima. Mă, nu sunt sigur. Că după aia un hoverboard. Dar hoverboard-ul sunt foarte scumpe. Ar trebui să faci care. Am dezate. Ar trebui să faci care. Ce-i pică banul ăsta? Că i-am dat la 1. L-am la colecție, dar i-am dat la 1. Băi, bun, ai spus. Deci pot să facem un video. Dar cu Able. Dar asta va fi după, revelion după, cred că martie 2025. Da, o să mai dau ceva până acolo. Cred că pe acolo. Care strâng cu 2K. Ca să fac 10 părți. 10 părți azi cu 1 sau încă 10. Pentru că dacă îl faci rapid, nu te cred! Ce? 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 What the fuck? Băi,
Mamă, și cu aia să pice huge. Oricum, poate în 2020 va băga huge. Bă, ce nu mă... Mă băgam de la... Mai e ceva. Bă, ești de bun. Ia, la clown. E că primul va veni ăsta. Strawberry. După aia, sigur ăsta. Ăsta. Nu. Care vine primul ăsta. Al doilea. Al treilea și ăsta e ultimul. Frate! Dacă nu mă credeți, uitați-vă. Nu, ce șase? Ce șase? Asta e prima dată. Bă, nu o să mă cade. Bă, dar ăsta e modeat. Că mai sunt, adică e și pe simulator modeat. Pe gratis, deci nu să mă cade. Bă, dar voi știți câte ce merită, adică nu o 10. Vă trebuie maxim ca să mă pice Angelius. Frate! Nu o să mă cadă pe el. Sau nu o să mă cadă. Pe cuvânt. Mama, deci dacă îi zic prietenul că e nervos pe jocul ăsta. Sincer, bă, ce sase? Nici măcar nu suprem. Mă, cred că îl nebunește, vai mama mea. Chiar nebunește. Bă, ce-i zic? Mamă, dacă îi zic acum după videoclipul ăsta. Câte minute la videoclip? Una la mine e cald iarna. Mamă, 17. Pe eu am timp să le termin pe toate. Dar durează ceva. Deci nu. Bă, deci nu o să mă cadă nimeni. Adică prietenul meu cine nu cam să joacă. Decât Alex, adică prietenul meu. Aia zice. Decât el să joacă. Mai joacă ea, dar da. Mai nu știu, le sunt un foton. Foarte miu. Care au șansele să-mi dea? Care au șansele? În primul rând, nu-mi permis să-mi iau super. Îmi permis să-mi iau exotică, clamitică, comună, epică, legendară și nu atâta. Că dacă primeam juci, băieți de bun. Și ca să mă credeți, asta e să vă dea aici. Trebuie să vă dau aici. Bă, cred că vă dă 6.000 să vă dea aici. Dar nu 6.000 să vă dea la X 1 milion roll. O huge din ăla, primul huge, dog sau cat. Sau ultimul pet. Deci, na. Printre primii peturi bune. Bă, știam când dă huge. Ca să vă dea un huge, că dacă voi nu știți la început, ca să vă dea un huge, vă dă un nou. Și dacă apasă jocul de 2 ori, adică dacă zgâie ăla de 2 ori sau de 3, aveți un om mai să vă dea huge. Adică știam. Poate să da, dacă îmi dădea, nu mă cădați viața mea. Eu să-ți las și ați mai văzut într-un episod, că am mai jucat. Da, care eu eram slab. Dacă nu eram slab, vă prindeam voi foarte repede, că eram modeat. Așa că eu îmi văd. Și dacă nu mă credeți că e modeat, dacă nu mă credeți că mi-a aplicat, deci mă costa, adică pe modeat, pe CSGO modeat, e pe ea pe gratis, deci aici nu e. Ăsta e merită, Huge Hunter, merită să luați dacă aveți o box. Și nu, pe aici, luați tot. Se găsiți pe acolo. Deci nu, bă, dar ce șanse? Mamă, unul din tește 33 de milioane. Bă, prietenul o să fie
Clar dezamăgită, plus că o să fie și enervant. O să fie enervant. Nervos, de fapt. Deci nebun. Și acum se dă din m-aș împușca, i-aș da o prietenul meu. Păi dacă aș avea multe din așa Angelus, dacă mai pica încă una, dacă aș avea toate ăsta, Teniza din ochet și pe un loc de Angelus, adică să am toate Angelus echipate, i-aș da unul prietenul meu. I-aș da încă unul dacă ne mai pica. Fratele meu, adică, dacă vii pozam că te vii aici jos stângă. Dar ce mai bine? Eu vă zic că la un moment dat poate să-ți dea. Deci nu poate să-ți dea pe fiecare 2 minute. E clar, dacă mai scade din să-ți dea video, salvează jocul omul meu. Sincer, că salvează jocul. Puteți bagați codul dacă știi codul, dacă să aveți minte în primul. Și în 7 zile Titanic 2, nu știu, Titanic nu o să vină pe curând. Ori în anul nou, ori acum. Deci nu se știe. Foarte miu. Nu vă dați seama că ea, despre de a început, au deja toate fugiurile. Aia e spre anul puțin. Adică asta cu fugi zăpezică, eu așa zic. Zăpezică, că-i băiat, că-i fată, zăpezică. Zăpezică, vede. Plus că ea ca la început o să înveți de la mine puțin. Acum nu zic de răutate, dar nu. E că la 1 milion, dacă nu faci 50 de minute, o să apezi la 1 milion. Dacă nu apezi la 1 milion, o să apezi la 999. Deci na. Dacă fac tot chiar să stâng 50 de minute. Cred că după ce termin episoadele ăștia cu God Dice Potion de pe Pedro, e că o să fac câteva episoade cu Brawl Stars, că n-am mai făcut. De fapt, eu n-am mai făcut episoade cu Brawl Stars, că eu mai joc. Că vreau să fac împreună cu voi. Și o să vă dau codul. Codul meu, adică codul QR. Dacă sunteți pe televizor, e perfect. Eu nu știu cum să fac, să scanezi de pe tot telefonul. Deci că știu de pe televizor, tabletă, laptop, de pe orice. Dar nu de pe telefon, adică să... Ok. Și odată am văzut că putea să și pe el. Adică na. Și că iau sensul de-a încă o dată. Și chiar pare că nu e modeat. Că e modeat, e super gratis. Deci eu vă dădui dovadă. Dar eu nu permit. Eu îmi permit alea mai slăbuțe. Nu alea mai bune. Sincer, chiar nu permit alea mai bune. Da, jocul unde duc. Jocul lisă, ia frate meu. Ia că asta mi-a zis. Ia frate meu. Hai să am o idee. Vreau să deschid și eu. Jocul ăsta e destul de cerință, adică pentru Alex, e un copil mai mare, da. Pentru mine, și că dacă anii trec așa, te plictisești și vrei să nu te mai joci. Unde am ăsta? Vreau să iau aici. Dăm puțună-lă. Ăsta e mai bune. Ia. Bă, dar eu cele, de ce îți dă una după alta? N-ai sens. N-ai sens, Hai să vedem. Ok, eu l-aveam, poți să-i corg. Na, măcar într-un live așa, că dacă nu mă plictisesc într-un live,
O să fac cumva să mă joc tot de pe telefon, dar să fiu pe shorturi. Dar nu știu cum să face. Îmi dați un tutorial pe canalul vostru și ziceți, bă, Davide, intră pe canalul meu și ți arăt un tutorial pentru toți abonații mei și pentru tine. Păi, atât de să ziceți. Și voi trebuie să faceți videoclipul ăla ca să zic, să-mi ziceți. Așa vă dau, uite, vă dau o mitică, dar nu Angels, că e blocat și nu pot să dau. Aș da o exotică din asta, dar le-aș da nu legendare. Aș da câte una, ca să aș da câte una, nu câte două. Uite, aici aș da două, aici 5. Deci nu. Deci puteți să veniți în live-ul meu într-o zi, dar să-mi dați un tutorial. Nu să vă dă numărul de telefon, că e nou. Așa că, na, deci fiți atenți. Dacă nu dați, eu nu o să mai știu și după aia vă sparați pe mine. Bă, Davide, când mai faci la gol ăla? Cum, bă, dați tutorial. Tutorial trebuie. Și așa s-a rezolvat. Dar e că până mă prindă de faza ei, nu. Deci, ziceți în comentarii pe orice, pe short, pe comunitate, pe la videoclipuri. Și eu intru pe canalul vostru. Dacă nu înțeleg de la unde, nu o să mă uit. Eu o să mă uit, dar dacă nu înțeleg, mă duc la altul. Și o fac pe mine. Dar trebuie să mă aveți la prieten sau să-mi dați follow. Bine să-mi dați follow. Și așa ca nu. Să aici ca să vă dau. Ăla poate e pe doar, ăla poate e pe ce, da. Știi vorba aia, că nu găsești tu, știi pe ce. Păi până mai deschide pe când dă 2 superiori. Adică superiori e 100 de ori mai bun. Adică nu civa nu pot să zic că acum nu mai joacă, dar pentru el, primar și adult, noi trebuie să înțelege că ei s-ar plictisit. Copiii de 9-8 ani sau de 10 ani nu se vor plictisi decât de la 10 ani. Depinde dacă le place jocul. Oricum mie îmi place. Poate la un moment dat o să mă arăt jocul ăsta și o să mă joc pe simulator. Dacă o să mă lași de ăla, o găsim un alt joc. Cu simulatoare, cu alea. Dar oricum sunt multe simulatoare pe joc. Pe jocul ăsta. Adică pe oblu. Adică sunt miliarde, adică de la primul până la ultimul. Înțelegem asta. Bă, ia un sunet, dacă știi, prea bun. Bă, de-aia vreau, prea mult. Odată mi-a picat 2 sau 3 legendare pe rând, nu că 2, 3 pe rând. Frate, ești pe bune. Mai bine stau farmez aici. Poate la un moment dat, după martie, iulie, în august pe acolo. Mai e, nu zic că nu mai e, dar mai e. E că, na, am zis de câțiva ani. Tot când o să termin aici, după ce fac broadcast-ul, 2-3 episoade, o să mă apuc să dau la chest-uri. Dar chest-ul o să fie ușor, da? Dar trebuie să strâng mult, foarte mult. Adică trebuie să fie toate chest-urile, în total, 300 de chest. Și ăla exclusive, am spus să fac ăla exclusive. Dacă nu pot, ăla e legendare. Dacă nu, epice să vă țin.
Și aici de-aia poate să dea chestii exclusive. Deci nu. Deci să ai VM din ăla legendar. Sau de la Epic, că poate să-și mai dea, că mi-a dat. Deci, depinde. Adică ăla ca exclusive, bă, poate să-i pice de cocktail. Hevă, bă, sau ce mai poate să pice. Vedeți așa, și apăsați de acolo și vedeți așa. Ok. Cred că la 1 milion. Nici rachetă. Ocul am de 1000 de ori. Clash. What? Uite, l-am aici de 4 ori. De asta de 6 o să le dau, asta de 5, nu, depinde. Și la Edge de 100. Dar la Epice nu, că o să exager, da. Deci de aici. Aici o să dau 19. La ea mai nu buleți. Pentru că nu-ți permit, eu acum am zis să să nu vă spart, nu-și permit să ia mitice, că după aia să dau mai, ca au ei ăia nu din nou și nu o să le dea, deci na, o să mă pun ori pe epice să le dau, că pe epice nu se laude, dar o să fie bucur, pe legendare nu, depinde, dar na, Angel nu pot să dau, că e blocat, aici sunt voi să-i dăm cod. Uite, dacă îmi dă numai așa, poate la un moment dat, dar nu o să pomit, o să fac cu toate porțiunile, o să le dau pe toate, pe fiecare rând. Adică ăsta și ăsta. O să-i dau pe toate. O să fac ca și din ăla, da, și gol. Sau cum se numește. O să dau câdaie de zi. Și așa, adică 49. Adică 49 cu 49, poate să fie 50. Că știi, ca să mai fie plus bonus. Mamă, mă cai. Bă, dar cât mai ai, bă, până aici? Nu știu cât mai ai, dar... Uite, asta e pentru 2 zile, deci nu. Nu știu de ce am băut, nici nu am duc aminte. 7 ore, da? De 7 zile, e pe tare. Mamă, taie 4 zile, ești nebun! Ce? 4 zile? Bine, nici de 4 zile nu trebuie. Sincer. După aia, cred că după episodul ăsta bag cocktail. Dar nu o să mai joc. După episodul o să las pe prietenul meu. Am un prieten. Am mulți! Deci fiecare om are mulți prieteni. Deci nu. Dăm puțurile. Dăm porțiunile. Porțiunile. Nu știu să vorbesc. Să mă uit că se face video, că se fac o video. Poți să-l post aici, bro. Mamă, stai pe până la final, cred că fac 51 de minute. Bine, până 59 e maxim, dar nu o oră. Dacă e o oră fix, e perfect. Oricum poți să-i dacă e o problemă. Sincer, toți le-am aici, că dacă nu le-am, o beba mică. Păi așa cred că stau afectat până mâine. Că până mâine se termină. Jur că până mâine. Păi mă, ce așa? Păi cred că termina și jumătate. Sincer, ia termin până la jumătate. La 5 și jumătate.
E că videoclipul ăsta va fi ultimele videoclip, bine, ultimele videoclip, da, o să fie primele videoclipuri lungi și nu alea. Bine, am mai fost lungi, dar cu jocul n-a fost. Decât cu reacții, cu filme, nu. Deci ăștia sunt primele videoclipuri cu jocul. Videoclipul cu Roblox, care este cel mai lung, adică pe fiecare cu un episod, cred că mâine, la tot 4, între 4 sau, nu, între 4 sau 3, nu, 3 sau 2, o să fac videoclip, adică după aia o să fac temele și na. Dacă durează până la 3, o să oprești videoclipul, na. Deci să oprească videoclipul pe mâine. Dacă fac temele. Oi, două, pe ca și nu. Și după aia facem ori 2 părți, ori 3. Dacă fac câte 500, câte 200 sau 300 ar fi bun. Da, 300, câte 300 ia să termina mai rapid, adică 2 părți ar dura. Este ca un upgrade. Unde fărțică? Cred că ești unde aici. Nu? Da. Măcar am pe juișul. Asta va fi cel mai bun, adică dă 1.000.000 de lacuri. Păi vă dați seama că dacă băgați cu toate lacurile, vă formați 2.300.000. Adică dacă băgați și de cocktail cu toate porțiunile de lac și aia mă faceți între 4 sau 5 milioane. Dacă cum ar fi 50, trebuie să fie la toate 50. Ai zis? Pentru că dacă face cu 51, cu 51, na, aproape nu va dă nimic. Foarte. Dacă faceți chestia asta cu toate porțiunile de lac, inclusiv legendarele, cu tot, adică și comunele, rarele, super, epicele, miticele, cu toate. Dacă sunt și la exotic, și bași și la exotic. Depinde dacă e. Și cu dat poți să băiești de bun, formezi 10 milioane. Dacă e la gat poți să 5 milioane, dacă te ia pe 10 milioane. O 9 milioane. De lac. Și-ai, mă, păi ești dat din prima, clar. Că dacă nu ești dat din prima, ai ce mai ghinion. Poate îți dau un din aia puternic, extra-locktelă. Galaxy sau cum se numea extra-locktelă. Mamă, știi câte nori ai tu? Ăia de pe episod. Care fac episoade cu pe joc. Mai ales, uitați-vă că m-am uitat. Pe joc. Wow, 1 din 4 milioane. Hai că deja mai avem 1 milion. Facem la 1 milion și după aia, da. De ce să facem până la 1 milion? Nu știi să iei până la câte 300. Să iei până la 1 milion. Și după aia mâine începe cu 300, câte 300. Dacă fac câte 100, câte 100. Dar ce plăci? Ba prește. Deci acolo ce o să fie mai nebunit. Cred că o să fie 5-4 părți. O să fie lung. Adică fac câte 5 de minute. Câte 5 dacă termin. Cu 300 de gold de instruction. Dacă termin 300. Nu e neapărat că fac 5 de minute. Că dacă nu fac 5 de minute, na. Închid de video. Nu. Știi ce? Chiar închid. Adică na, nu chiar 5 de minute. Va dura postat videoclipul ăsta. Nu știu cât va dura, dar durează mult. După Volta, cred. Durează, cred că până mâine. Până mâine de dimineață, până mă duc la școală.
Unde e, mă? Nu văd. Nu mai văd. A, ba da, văd. Nu mai vedem, că dacă nu mai vedeam eu o problemă mai. Nici mai știa dacă se fac cu mine. Mamă, și acum o să am putea și la 200 de ispe. Da, și da. Adică da, e ok, că da, pousă, nu fructe, da, e ok. După aia e greu, adică dacă ești un pope și ai obuz, na. Ia asta, că deja te cu 4 minute. Poate cu de... Bă! Da. Hai să vedem 110 minute. Ok. Mai stăm și noi pe aici. Am zis că termin episodul și să nu fie Angelus. Bă, aș plânge 2 ori. Sincer, 2 ori. Frate, te știu. Mamă, la asta a băgat un din ăsta? Eu n-am știut. Ce? Bă, nu, da, poate să iau și eu. Nu, că nu. Nu ești nebun. Te știu. Poate să plictisi din ăștia, da. Oricum e aceeași chestie ca asta. Ce ai, mă, că nouă ca vusei. Da, aveam, am plus 100. Plus 100, adică, na, nu pot să... 200 de minute. Mamă, vreau să stau, să aștept, să văd ce întâmplă. Bă, vreau să... Mă, păi... Bă, fiți acum și nu înainte. Bă, spate joc. Poate următorul episod, poate vedem 100k de ori. Dar nu o să facem. Pare rău, dar nu o să facem, frate. Bă, lungim și na. Da, băi, după aia 2 ore. Chiar 2 ore. Și nu 2 ore. Dar o oră până deschidem ăsta. Aia e din ce a vorbit, nu e? Dar vorbit. Aia e. Mamă, uite! Opa, opa! Deci, nici măcar n-am 20 de pentru Eva! Ce aia, mă, că ăsta e ce mai pe. Ăsta eu nu știu ce e. A, ăsta nu l-am pe. A, ba da, l-am. A, da, stai că putem să faci asta. Bă, hai că dau. Hai că fac asta să încerc. Băi, nebun! Vă ajung una din 100 de milioane. Bă, să mă scape. Bă, cred că le dau pe toate. Bă, le dau pe toate. Tot ăștia. Oricum rămâne ea colecție. Deci nu zic că nu rămâne. Bă, le dau pe toate. Mă, dar e câte 40, bă! Nu știu dacă te că nu vreau să faci și micuțe. Adică ăștia rămân la colecție. Adică și toate rămân, adică da. Adică dacă le folosești pe toate, pe tare. Na. Folosesc. Tuei! Aută de... Acum nu mai am legendare. A, podă! A, dar stai că ăștia n-au fost să le pună. Nu, de ce n-au fost să le pună? Voi vă dați seama. Moatus, nu l-aveam! Nu. A, băi, ce e exotică la că vă jur și voi. Frate, vă jur exotică.
neapărat. Puteți să te miști tot. Bă, eu mă pus dacă ăsta e ultimul. E cred că printre ultimele, că s-a mai băgat nu. Ăsta e ultimul. Aoleu. Bă, ăsta e ultimul. Bă, doamne, mă dă. Ești nebun în pică? Ăsta, bă, e bun. E bun, e acela. Că dacă avea întâi exact ce că i-am dat unul ăsta. Bă, i-am ce mai mare, nu? Dacă e de bă, i-am nocos cu tăi exoticii. Ești nebun, ce noroc a pus Evan, și că am-o pe poturile. Și dacă e vorba și pe toate petui, ce mai bun. Nu mai pot, problema e că nu mai pot. Ești nebun, bă, pică! Pică! Bă, adică ultimul pet. Adică ăștia nu știu ce să zic, adică ăsta l-aș mai fă și dacă poate i-aș da unul ăsta de 9,5, da, l-aș mai folosi. Ba, mână, treaba. Ești nebun. Și dacă nu-i dădeam omul ăla un exotic, că i-am dat la unul, dar nu era român, bă, aveam 3 exotice. Da, eu am la coleție încă unul. Ce poți să mai zic mai mult? Frate! Mamă! Te-ai de 900, am 965 să spun. Da. Cam atât a fost și episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Și asta a fost cel mai bun episod din acest an. Așa că